Zodia Pești. O să aruncați acum cu pietre în mine, pentru că voi vorbi cu voi despre sfârșitul acestui an, poate puțin și despre ianuarie, și posibil unii din voi să nu le placă. Dar eu am aici niște pești în comunitatea mea, care perfect înțeleg mesajele mele și o iau nu ca dramă, dar o iau ca o motivație și nu cred că toți o să se regăsească în ceea ce o să zic. Pești, ascendență în pești. Acum, între 15-20, se întâmplă că nu prea îți reușește să duci la bun sfârșit sau nu îți reușește să realizezi un proces, un proiect, o activitate în care trebuie să fie implicat nu doar un om. E un parteneriat, e un colectiv, dar fiecare trage în direcția lui, nu toți se implică în asta echivalent, din cauza la care se întâmplă un colaps în chestia ta. Și tu ai nevoie de sprijin cuiva. Sau poate ești tu pește și să treci la mine altă zodie, la peștele lui, și zice, da, e asta situația, e aici. Că e atunci când se întâmplă o defecțiune, un obstacol în resursele de care tu dispui. Tu ai resursele de timp, de bani și un proces în care sunt implicați mai mulți oameni și e necesar aportul la toți.